Bună! Sunt Andrei Secu și activez în calitate de QA Automation Manager pentru compania Software Mind, în cadrul proiectelor produse de către Snow Software. În acest rol, am responsabilitatea asigurării standardelor de calitate pentru un set de componente IT care gestionează fluxul de active în cadrul organizațiilor de dimensiuni atât mijlocii cât și mai mari. Cariera în IT am început-o datorită profilului tehnic pe care l-am ales imediat după terminarea liceului. Am absolvit Facultatea de Tehnologii Informaționale și Statistică Economică al Academiei de Studii Economice din Moldova. Și tot în acea perioadă de timp am urmat o serie de stagii de practică în diferite domenii, cum ar fi web development, project management și, desigur, automation testing. Proiectul la care activez, Snow Software, pune accent pe dezvoltarea continuă. Pe lângă provocările practice care pot să apară în orice moment, un lucru pe care îl apreciez este faptul că aici noi dispunem de timp dedicat studiului independent și colectiv. Sfatul meu pentru cei care doresc să aibă un impact semnificativ în industrie ar fi să muncească cu dăruire și inteligență. Perseverența este cheia, iar rezultatele vin firesc pentru cei care dedică efort zilnic și rămân concentrați, fiind îndrumați de o atitudine responsabilă și disciplină. Sunt onorat să fiu mentor atât în cadrul echipei cât și a companiei și să-mi asist colegii ori de câte ori ei au nevoie. Una din misiunile mele principale este de a ajuta pe alții să-și atingă obiectivele profesionale prin prisma cunoștințelor pe care și eu, la rândul meu, le-am dobândit din partea mentorilor mei.